Seria Regăsirea puterii interioare, People Pleasing-ul, nevoia de a fi plăcut. Episodul 4. Autenticitatea ca formă de iubire. Într-o lume care ne învață să fim agreabili, autenticul pare un act de curaj. Să spui ceea ce simți, să trăiești ceea ce ești, să nu te scuzi pentru adevărul tău, devine o formă de iubire pură. Autenticitatea nu este despre a șoca, nici despre a sfida, e despre a fi întreg, despre a nu mai tăia din tine bucăți pentru a încăpea în formele altora, despre a trăi în adevăr, chiar și atunci când adevărul te lasă singur pentru o vreme. Atunci când ești autentic, ceva în jurul tău se reașează. Unii oameni se vor îndepărta, nu pentru că ai greșit, ci pentru că nu mai ești compatibil cu versiunea lor despre tine. Dar în același timp, alții se vor apropia, cei care te vor recunoaște nu pentru măști, ci pentru lumină. Autenticitatea este un act de iubire pentru tine și pentru lume, pentru că, atunci când ești real, le arăți și celorlalți că pot fi și ei, că nu trebuie să se ascundă, să mimeze, să performeze, că iubirea adevărată nu are nevoie de aparență, ci de prezență. A fi autentic nu înseamnă să fii perfect, înseamnă să fii viu, să greșești și să înveți, să plângi și să te ridici, să-ți asumi că ai emoții, frici, limite și să le porți cu demnitate. Autenticitatea este momentul în care nu mai cauți să impresionezi, ci să trăiești în adevăr, să spui, nu știu, dar vreau să aflu, mi-e teamă, dar merg înainte, nu sunt mereu bine, dar sunt sincer. Și brusc, inima ta începe să respire din nou. Autenticitatea nu se învață din cărți, ea se naște când încetezi să te compari, când nu te mai pedepsești pentru ceea ce simți, când îți permiți să fii om cu toate imperfecțiunile tale divine. A fi autentic nu e doar o alegere emoțională, e o alegere spirituală. Este felul în care spui universului, am încredere în cine sunt, chiar dacă lumea nu mă înțelege. Autenticitatea nu separă, ea clarifică, nu rupe, ci vindecă, pentru că acolo unde e adevăr nu mai ai nevoie de jocuri, de manipulare, de măști. Iubirea care se naște din autenticitate nu mai cere garanții. Ea e simplă, calmă, profundă. Când iubești din autenticitate, nu încerci să schimbi pe nimeni. Nu vrei să convingi, să impresionezi, să dovedești. Doar ești și din această prezență, iubirea ta devine o lumină. Autenticitatea nu se explică, se simte. Ea este acea tăcere interioară în care ești împăcat cu tine chiar dacă lumea nu te aplaudă. Pentru că iubirea adevărată nu are nevoie de spectatori, are nevoie doar de adevăr. A fi autentic este forma supremă de iubire, pentru că numai atunci când ești tu însuți cu adevărat, poți iubi cu adevărat pe cineva.